Așa cum am promis, astăzi specialistul vă răspunde la toate întrebările legate de modă. Specialistul este, bineînțeles, Neculai Stanciu. Ce frumos. Ce prezentare. Ce bine arăți. Bine ai venit, Neculai. Și voi. Tu poți ochelari, nu știam. Nu. N-au de oprit. Nu, e de șmensi, șmensi. De când m-a schimbat neumanele astea pe aici, am zis să vin și eu. Frumos. Neculai, înainte să încep să le răspunzi telespectatoarelor, da, am și eu câteva curiozități. Cred că ai pus tu niște întrebări pe aici, a? Da, de ce nu, dacă tot te prind aici și nu pe banii mei? Da. Care sunt trendurile primăverii? Cașcaval. Da, care sunt ce? Trendurile acestei primăveri. Măi, i-am mai spus, moda se poate cumpăra, stilul nu. Aha. Adică respectăm și tendințele astea, trendurile le luăm așa, puțin câte puțin. Ține câteva, să lume... Da, să vă zic? Da, da. Două, trei. Dungile, o să le vedem peste tot. Da. Griu, ținutele astea all grey din cap până în picioare, da, frumos. Sigur că putem purta și culori, mai ales că culoarea anului este peach fuzz. Da, da. Un roz, o combinație între roz și portocaliu, sunt și culori. Dar eu aș merge pe cine suntem noi și să ne bazăm pe garderoba noastră de acasă. Degeaba se poartă fustele mini dacă noi nu putem purta fustă mini. Că nu ne degeaba se poartă părul scurt, inspirația anii 60, dacă noi avem o față ovală. Aha. Deci trebuie să ținem cont de silueta noastră. Trendurile le adaptăm pe forma corpului. Bun. Pantofii tip balerin se mai poartă? Se, da, se poartă, doar că acum brandurile au venit cu diverse reinterpretări, bineînțeles, a balerinilor. Sunt anumiți balerini care au devenit bijuterie, cu pietre, cu detalii, cu nebunii, cu funde și așa. Dar eu spun întotdeauna și asta educ și clienții cu care lucrez, balerinii îi purtăm atunci când ne apare al șaselea deget. Adică știi că după 60 de ani îți apar niște... Nu cred așa, da, ceva. Câți ani am, băieți? 45? Mama are 60. Mama are 60, da, și încă nu poartă balerin. Așa. Am văzut că au revenit în forță pantalonii amulați 3 sferturi. Da, să nu-i porți. Nu, no, eu chiar nu. Ei au revenit în trend, dar să nu cumva. Stai să vezi, pe străzi, pe la metrou, pe stai să le vezi. Serios? Stai să vezi, cu cizme. Deci cu... nu. Nu. Vrei să te ce la întrebări? Vrei să începem cu o întrebare grea sau cu o întrebare ușoară? Cu ce întrebări vreți voi? Ești pregătit. Eu am una grea. Ia. Yeah. Mi-a scris Cecilia, eu citesc exact cum a scris Cecilia. Bună ziua, întrebare pentru domnul Stanciu. Ce model de pantalon, apropo de pantaloni, ar putea purta o persoană care are, paranteză, mai pe românește, este crăcănată? Eu am citit, eu sunt slujitorul. Da, forma corpului, da, nu. Ce tip de pantaloni? Tu lucrezi, eu ca specialist lucrez cu orice formă de corp, da? Pantalonii drepți. Aha. Drepți, talie medie, dacă este înaltă, dacă este minionă, talie înaltă. Ok. Da. Ăștia sunt singurii pantaloni care pot fi purtați. Drept. Ioana din Brașov ne zice așa: ce culori nu putem combina sub nicio formă într-o ținută? Să nu punem pantaloni negri cu culori în partea de sus. Adică nu pui negru și pe aia pui roz, verde, toate culorile, nu. Culoarea trebuie să o integrezi cu o altă culoare. Pantalonul negru îl pui tot în aceeași nuanță, în aceeași familie. Gri, alb, un alt tip de negru, mai cu contrast, sau navy blue. Uh-huh. Nu punem combinații, nu facem combinații de gen. Bun. Pot purta jachetă de denim cu blugi, Mirela din Constanța. Cred că se referă dacă nuanța denimului e... Dacă avem pantalonii, dacă blugii sunt culoarea clasică de blug, da, putem pune o nuanță mai deschisă la jachetă, adică să evităm setul, că seturi vedem peste tot, da? Punem o nuanță mai deschisă la jachetă, o cămașă baby blue, un top de desubt, lăsăm puțin cămașa descheiată și punem sigur și o pereche de pantofi alb sau eu știu ceva în aceeași nuanță, sau dacă vrei să fii pe relax, pui niște tenis frumoși și îți faci viața. Bun. Bună, dragilor, aș avea o întrebare pentru domnul Stanciu. Bine că nu-i domnul Neculai. Spanciu. Tu știi filmul ăsta cu Danciu? Hai, așa. Ce ținute ne ajută să acoperim burtica și ne fac să părem mai slabe în talie? Vă pup. Dacă vorbim de rochii, cele cu curea, da, cureaua în talie, adică acoperă cumva zona de acolo, deși în teorie rochiile cu curea sau cu cordon nu sunt recomandate pentru persoanele care au un abdomen nedefinit. Eu recomand, pentru că lucrez cu clientele și văd că funcționează, sau rochiile cu drapaje, pe elastic, parte peste parte, să încercăm dacă nu știu, acum nu știu ce, dacă e plus size sau plus size.
simplu doar are un abdomen nedefinit. Dacă are pur și simplu doar un abdomen nedefinit, poate să pună puțin, să facă un styling cu o cămașă băgată frumos în față, nu toată cămașa, că oferă volum. Talie înaltă, pentru că talia înaltă se comportă ca modelatoare, da, și cumva acoperă ce nu dorim să vedem. Tocuri. În momentul în care ai pus toc la cineva care are burtă, imediat se schimbă ținuta. Ok. Bun. Mergem mai departe. Se mai poartă ghetele tip șosetă, ne zice Maria. Ne întreabă Maria. Șosete, nu. Șosete, șurubel și atâta. Nu, ghetele. Da, am înțeles, am înțeles. Nu, nu, nu. Nu, nu, deci nu le mai purtă. Nu s-au purtat niciodată, dar mă rog, e doar la running, sport. S-a purtat, plus s-a purtat și Kim Kardashian. Cum sunt astea ghetele? Nu, ea nu e un reper pentru sunt noi. Au toc, așa. Alea, și adunate, vin până picior, sus, da. Da, nu e un reper pentru noi, Kim, da? Nu e? Nu e? Acum am înțeles și eu de care vorbeam. Mă rog, altă întrebare, de la Andra din Galați. Da. În ce context pot purta papuci? Da. Îmi place foarte mult întrebarea asta. La plajă. Și atât. Și în casă? În da, casă, dacă... da, dar ce, n-ai încălzire prin pardoseală, îți trebuie papuci? Vedeți? Vezi că da. Vezi că dacă faci styling, poți să înțeleg. Dacă ai ceva, o treabă pe tine, cu un top, cu un sutien, înțeleg papucii merge, acolo, da? Da, da, da? Dar papucii se poartă doar la plajă. Aha. Pentru că papucii sunt făcuți pentru plajă. În Ardeal, papuci sunt toți. Ăștia de iame în picioare sunt papuci în Ardeal. Papuci. Aici ne refeream la papuci, papuci, cum de le zicem noi, muntenești. Da. Dar în drum spre plajă am voie să fiu încălțat în papuci? E o scuză bună dacă să le ești pe, dacă ești cazat pe plajă, cu, pe faleză acolo, da. Dacă ești cazat în centru și orașul este pe street style așa, nu. Și e autobuzul. Doamne, dacă n-am mai mers, cât am locuit eu, acum număr, cât am locuit în Los Angeles, am rupt papucii, numai în papuci din aia cu degetele. Păi așa, vezi că ea, da. Vezi că da. Nu mi-a mai zis nimeni nimic. Bun, mergem mai departe, fiți atenți. Am o jachetă superbă din latex. Pot să o port cu ghete din piele întoarsă? Eu a zice că da, Laura. Acum să zic că... Păi ia să te văd într-o zi la emisiune cu latexul la pe tine. Îmi aduci? Da, să te vedem. Aduc, da. Sigur, putem să facem styling, să aducem această jachetă. Latexul ăsta e foarte greu de purtat. Da. În primul rând, silueta trebuie să ne permită. Adică, la modul, trebuie să purtăm XXS ca să latexul ăla să se vadă bine, da? Sigur că latexul vine cu poveste și îl vedem în diverse contexte. Da. Dacă îl integrăm, nu știu, cu jeans, da, cu nu-l ducem chiar cu cizme, dacă că e o poveste. Mai casual. Da, dacă facem un poveste aia cu cizme, cu toc, deja ne ducem pare într-o un pic prea... Da, e too much. Și atunci aș băga cu un jeans, cu un bocan, cu un toc, o sanda, cu o rochie, depinde de... Sigur că putem purta, dar să ținem cont că dacă nu purtăm XXS, să nu fie prea mult, da? Da. Să nu... Nicolae, citesc acum din mesaje pe care le-ai primit tu. A postat și Nicolae, a cerut întrebări acolo. Ieri ai postat, da, nu? Da. Din mesaje pe care le-ai primit tu și mi le-ai forwardat, Delia zice, cum asortăm poșeta în funcție de siluetă? Păi, dacă, de exemplu, avem silueta triunghi, cu șolduri mai mari decât umerii, punem o geantă pe umăr care să aibă un volum mediu. Adică nu punem, îmi scapă... De cercetaș, de crossbody. Da, nu punem genul ăla de geantă, da? De asemenea, nu punem geantă, nu ținem o geantă din aia mare în mână, da, largi, da, dimensiune mare, în mână. Doar pe umăr, pentru cei care au silueta triunghi. Cei care au triunghi inversat, pot pune, adică au șoldurile foarte mici, dar umerii foarte mari, nu mai pun geantă pe umăr să mai aducem volum, mutăm volumul pe șolduri. Adică putem să purtăm și crossbody, putem să purtăm și o geantă de mână, fie medie, fie mare. Am înțeles. Da, cu da. Ce pot purta blugii largi? Întrebare pe care ne-a trimis-o Sara din Ploiești. Stiletto, bocanci, loafers, ciocate, și chiar sandale, dar este important exact cât de larg este pantalonul, că poate să fie tubular și să fie crop, să se vadă glezna, sau poate să fie larg și să atârne pur și simplu pe sanda. Îmi place foarte mult să port șapcă, dar nu știu la ce ținute să o port. Trebuie neapărat să fie ținută sport? Ana, uite, Maria. Are și șapcă acum, da. Când ne zice. Da, nu-i cazul, pentru că aici e o ținută feminină, da? De exemplu, putem, dacă ne permite abdomenul un crop top cu un sacou oversize, dar nu foarte, adică nu foarte baggy, da, cu niște pantaloni drepți și cu un stiletto sau nu știu, sandale și punem pac șapca, sau putem să punem o cămașă albă dintr-o poplină sănătoasă, da, adică dintr-un mai țapănă, mai rigidă, tot la fel cu un sacou, un jeans și să punem în picioare niște tenis și atunci punem șapca. Deci două propuneri de ținute cu șapcă. Sigur că merge șapca pusă și pentru festival. Tricou, rochie peste tricou,
Da, vorbim de, de bretele spaghetti, șapcă, bocanci cu șiret. Eu ar trebui să știi că... Așa. Dar da, te ești cu blănița aia și cred că deja ești încinsă. Continuăm tirul întrebărilor pentru Neculai Stanciu. Tot de la tine de pe Insta, Madalina zice cum ar trebui să ne îmbrăcăm la 1,58 m, 57 kg și picioare scurte. Talie înaltă, băgat tot în pantalon, tricou, cămașă, top. Pantalon evazat, neapărat toc, pentru că tocul ne ajută. În V neapărat, da? Și dacă avem și păr, pentru că ne jucăm și cu părul, fie facem un coc aici strâns, fie îl prindem ponytail, pentru că și părul poate adăuga un centimetru la overall când te uiți la, la look. Util și ăla. Mai pune, vrei tu? Te rog, frumos, Rubel, lasă să trebuie și asta, că e important. Eșarfele mai sunt la modă, zice Dana, și dacă da, cum le putem combina? Eșarfele sunt la modă când te duci să cumperi o geantă scumpă și aia îți bagă pe gât să știi să facă și ei un cașcaval. Dar nu că după aia eșarfa și o pui așa pe mâna. Noi nu suntem, nația noastră nu poartă eșarfe, n-are context cum să poartă. Cum, mama poartă? Stai mă puțin. Deci nu bate vântul la noi sau de ce nu? Cred că am zis clar, n-are eu să intru în detalii. Nu suntem pe Toscana, pe... n-avem educație să purtăm eșarfe. Noi trebuie să facem styling și dacă punem o eșarfă doar că ne bate vântul sau uite cum are Yo-Yo Blana asta că o bate vântul la metro. Yo-Yo are 20 de ani, nu e un reper acum. Eșarfă nu e un reper, dacă tu spui că... Da, mama, să, o iau... Stai să vedem pe Yo-Yo, vin aici lângă mine, Yo-Yo. Ce ai făcut, Yo-Yo, tu mi l-ai supărat pe Neculai de te-a luat așa? Hai, Yo-Yo, hai, vin aici. Întâi să te vadă oameni, să vedem despre ce vorbim, că vorbim la televizor. Iată pe Yo-Yo. Vă putem garanta că în platoul nostru sunt 25 de grade. 30 de grade sunt în momentul de față. Dar Yo-Yo, e chestie de styling aici la Yo-Yo. Da, așa este. Când ai 20 de ani te îmbraci așa, când ajungi la 40 te îmbraci. Ia microfonul de la Finu, ca să putem să o și auzim pe Yo-Yo, că poate vrea să se apere în sensul ăsta. Nu, are ochelari de transpirat, nici nu cred că mă vede de la blana asta. Așa. M-am îmbrăcat simplu azi și știam că trebuie să filmăm un story în pauză și am zis că trebuie să pun ceva pe mine ca să ai ce să comentezi. Simplu la ea. Simplu. Da. Da. Păi a știut că vin și găinile, au venit găinile premiate mai devreme și a zis că să fie soarele ei. Dar blana asta de unde o ai? De unde ai luat-o? De pe un site care vinde haine purtate. Hai să vorbim cu ei să nu mai producă. Ok. Să-i pentru toată lumea. Vintage. Colega noastră la social media, Yo-Yo. Bravo, Yo-Yo. Mie îmi place să știi. Mie place, dar nu contează. Și eu vă mulțumesc, Neculai Stanciu. Eu mă bucur că am reușit să răspund la multe întrebări, pentru că data trecută mi-au scris telespectatori că n-am reușit să răspundem la întrebări. Uite că mai facem din când în când și asta. Eu sunt foarte fericit că facem asta. Da. Uite, îți mai răspund și ție, îi mai răspund da, și... Păi vă las atunci, că na. Știi ce facem? Mulțumim frumos, Neculai, ne vedem săptămâna viitoare. Noi avem de cântat, avem de dansat aici în emisiune. Uite-te acolo, Yo-Yo. După o scurtă pauză de... Publicitate.